Deci da, bun, salutare toată lumea. Știu că am făcut acest videoclip fix după celălalt, dar nu-i problema. Am uitat să-i fac promovare lui Andrei Gaming for YouTube. Și da, știu, scuză-mă dacă vezi acest videoclip că nu ți-am făcut mai repede, dar da, acum am descărcat și eu aplicația asta pentru telefon, pentru că PC-ul meu astăzi l-am dus la reparat. Și da, uită-te și la celălalt videoclip cu canal inactiv și o să vezi mai multe. Și da, sper că o să vă abonați la el, o să-i dați like, share, subscribe, orice, tot acolo. Și da, are aici videoclipul, mi-am făcut mie intro. Aici are un videoclip, uitați-vă la el că o fată i-a dat rectul altei fete. Deci el face intro-uri, intrați pe canalul lui, abonați-vă, cereți intro și dacă îi faceți o promovare, vă face intro. Deci a doua zi, după ce îi spuneți, va fi gata intro și asta trebuie să-i faceți promovarea. Deci da, eu am întârziat o săptămână, am spus și cu PC-ul, uită-te acolo tu, Andrei, dacă vezi acest clip, uită și la celălalt canal videoclip. Și da, eu până data viitoare am fost Mario și vă urez tuturor o zi bună. Salut! Să găsesc aia. Salut încă o dată!